Nu merge. Salutare toată lumea și bine ați revenit la un nou episod din seria noastră de Clubul Nevilor, alături de Assassin, de Ai Capitan Denis. Și de Ai Capitan Denis. Da. Începem să facem aici multe chestii, să începem Da. să minăm. Din păcate Assassin este ocupat. Nu poate să filmeze. Da, dar nici Ai Capitan Eu Denis. nu vreau să filmez, că Nici eu să nu nu vreau. vreau să Da. arăt alte chestii. Bă, eu am filmat din asta, așa că eu rămân cu asta, așa. Mm. Acum ne extindem casa, nu? Da, Într-un fel. Da. Așa, eu încep aici. Dar aveți grijă Să-ți mai mare. la găină. Eu cad, că n-am ce să fac, uite. Uite o găină. Știu, am văzut și eu. Poți face așa un ou. Să facă și înmulțimea și face găini. Băi, eu de ce vreau faci acolo, pe shift? Păi, nici că stă și se uite la ceva. Gata, acum a revenit. Acum vreau și eu să încep. Facem puțin ești. Hai să... Liniște. Nu, pentru să Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la nou episod de Minecraft Clubul Minerilor, alături de Dragă și de Ai Capitan Denis. Și că noi deja am zis Ai asta, da? terminat cop să-mi dai și mie? Da, mă interesează de voi. Eu fac cu punctul, că N-am. prima Sau oară stai se ca vede un mai... A, uite, am putut să-mi fac două. Uite o găină. Lasă acolo. Nu, Băi, așa mi-ai făcut și eu și în asta, în Minecraft Revive mi-am arătat toate animalele. Ia dă-te. Da, De unde aveam animalele eu puse? bine. Hai, cine vine să ia lemne? Vedeți ce șmecherie. Cine vine să ia lemne? Bine. Hai, X, da, bă. Eu... N-am turnat cop. De-aia acasă! Altă întrebare, de receptele. Stai, Oaie. por. Eu mor o Băi, oaie. nu mai vorbi așa de... Oaie. Doar asasine. Cine vei? Da, că acum știi, pentru că Andrei și-a dezvăluit secret într-o filmare de-a lui. A, da. n-ai știu. Că pe tine te cheamă în realitate Andrei. Apătați și voi butoane. Eu un porc în fața mea. Și nu sunt eu ăla. Bă, da. Nu. Exact tu ești. Stai că uite să dau pe E un porc Gigi. numit în spatele meu numit X, dar asasin, care nu lasă să mă minez singur. Ha, e mai un porc mare. în spatele tău. Da, uite chiar este un porc. Uite, o găină. Porc. O găină porc. Wow. Eu nu ți-am deschis așa. Ei, Te ajut? Dă cu pumnul. vreau să fac pac și pac. Asta stau și nu pe el. E volumul la maxim. Da. Dă-i mai încet. De ce? Bă, la Exar Assassin aveam volumul tare și băi, și aveau ca la mine. Băi, Vedeți? Se merge el. Nu, Dă-i nu, încet, aproape de tot. Se aude pufumare. am văzut mine, la vă multe. Da, și mie. Multe Și mie mi s-a așa de 100 de obi. Eu am în un dreapta, porc în jos. față. Și dai seama că acolo e chiar o mină adevărată. E o mină de mai. Mie s-a întâmplat să-mi apară și o lume, nu știu cum. De Nu face ne mai mina. facem porci. Bine. Păi noi nici măcar nu suntem porci. Da. Așa nici măcar nu văd eu un porc, dar vreau să fie, da să fie. Nu. Băi, lasă acolo. Că o să ne dea ouă și o să facem torturi. Te vedeți? Săriți? Și săriți. Place să fac așa. Uite, îți place. Da, uite așa. Dă-te, ba, uite. Dar, Eu încep deja mina. nu să mă duc și sau. Are torțe. Am eu 14. Și care? O să-mi dai și mie câte... Da. Sau pe toate dacă poți. Uite, am băgat aici în Bă, chest. uite găina. Bă, ce am omorât găina? Bă, unde? Nu am omorât. Eu stăteam așa și încercam să... Ia. Ai omorât-o! Da, dar n-am vrut. Ai omorât-o! Te-am prins? Cum o ți-am sac? Da. Uitați-vă la mine pe filmare. Da, știu, te-am văzut. Te-am văzut și mi-a lecții. Ai văzut cum am făcut? Vreau să deschid ușa și... Am o găină. să... Am dat eu o dată din greșeală în ea și de-aia. Eu am făcut... Ah, deci acum le cunoști? Dar am filmat de-aia.
Are din fel că nu stai. Dar stai să găsim joc. Băieți, să-l înmulțim. Da, și să nu mă pierd. Da. Măcar știu eu că este cineva aici. Da, poate să facă cineva și mină. O, stai că Nu fac. dar degeaba te mai numești. Ai capitan. Are skin. Am uitat, dar lasă așa acum. Lectura de la zis skinului. What? N-am înțeles. Căul, Iron. Pe Andy, lectura de la zis îl cheamă pe skinul lui îl cheamă Andy. E tău. Iau eu tot Iron și l-aduc sus. Trebuie să am găsit. Eu deja am 8 Iron, dacă vrei să știi. Eu am deja 8. Eu n-am terminat cu 8. Mi se duce. Eu am 2 deja. Bă, tu nu vezi Iron deasupra ta? Bă, da, să mă lăsut. Dam 12 minute până cop. Mai am decât ăsta care l-am eu în mână și folosesc. Bă, că mi-a se duce. Uite, ai zis că ai 2. Da. Uitați Iron. Ai capitan, a zis. Mai am decât unul ăsta care vezi tu în mână. Ai zis că ai 2. Și mai e mult Iron aici și voi nu-l vedeți. Uite aici. Mult. Nu m-am gândit să sar. Bă, Băi! scuze. Aici să facem episodul ăsta un minut să stăm. Așa, am și un minut. Poate bă, băieți, un căvit pe sau ceva. A, uite, ai bun. Poate bă, băieți, un căvit pe sau ceva. Eu vă apăr. Și am sabie sau Cine ceva. n-are sabie? Tu, că... Bă! Iron fix aici. Bă, a spart unul la mine. Eu nu, eu am aici. Ce asă pe piatră? Da, Ia, e bun. de vreau să sar. Adă-te, bă. Acum să-l iau. Eu am Mai săpat. e Iron unde Ai sunt eu. captain, eu am săpat. Iau captaine. Din engleză știi cum se traduce? Ai capitan. Capitan. Credeam că aici este o mină foarte mare, că de fapt am căzut într-un loc mic. Uite de aici unde am căzut eu. Bă, Când am căzut m-am pierdut. Maturizește-te. maturizează. Maturizește-te. Ce e maturizește-te? Motorizește-l. Nu mă motorizește. Cât Iron aveți? Ca să nu fiu bău. 1. Ca să fiu bău. Mamă. Are cineva torce? Am eu poate bău. Ai captain, dă-și drumul. Uite. Ce drum să-ți dau? Uite aici. Am blocat eu, uite ia piață, bă. A, să-ți fac drumul. Să-mi spargi Îmi dă și mie Ce? cine îmi termină cop. Am decât pe ăsta care îl vezi la mine. Ce? Am căzut. Cum ai? Am căzut. Auzi schelet? Cred că au scheleți. Bă, da, s-a auzit. Să nu, sper să fie. Sper să nu. Dacă te sui, ce crezi de fapt. Dacă e spawner, e bun. Hai, deci unde sunt scheletonii că eu mor? Da, mă uit tu. Ajutor. Ce? Veniți aici că mă mor. Nu-i nimic, intră înapoi la Dragos. Băi, de ce ai ieșit? Păi m-am omorât și am dat din pe meniu. Nu tu. Dragoș. Nu știu. Pe mine m-a dat afară. Bă, tine. Ai net? Da. Dar n-are net. Da, nu. Da, na. Acum, hai. Vă spun. Băi. Da, nu mai știu unde ești. Mi-a provocat lag. Nu mai știu unde ești și ia eu. Nu mai știu unde ești.
ai. Eu chiar nu mai știu unde. Nu, e pe aici ieșirea. Vă zic garantat. Eu vi le văd la amândoi. Așteaptă-mă, capitane, hai capitan, așteaptă-mă, Hai. uite-mă. Aici nu poate să fie cheia ta. Știi ce înseamnă de Aici ai la fost... fost. De ce? Poate. E un capitanul fraierul și îl cheamă de Și tu te numești X, dar asasin care nu știe ce să asasineze sau să facă ceva. dar asasin. Nu găsi asasin. Vă Haide. asasinez în Da, zi să-mi iau și eu de nu aici vă duceți acolo. bine. Da. Na, uite. Au. Am vrut să arunc cât în copul și... Si. Ia și piatra. Am stac și 14. Acum Cât? Eu? Tu cât ai? Eu am 28. Și eu 28. Am devenit. Ăsta, Da. asasine. Gând la niciun, pentru că el n-a fost bine. ba da, Să te nu da. poate fi Înmulțim mai mult. lâna, ca să facem și 4 și am eu 2 lini. Unde nu mulțim? Bine. Așa. Bagă. Eu n-am, am 0. Andrei. Bagă-și, dar asasine, că tu l-ai pe Bagă X, toate. da, că facem așa din ce în ce mai multe. Bagă-și, dar că ai. Gata, fac eu. Hai, bagă. Bagă-și, dar... Gata, fac eu, că am Păi destul. dacă nu știi să vă mulțim. Nu mă contează, lăsăm sau, că tot puteți să-l mulți. Băi, dă-te din joc. De ce? Si. Băi, du-te, băi, în pat și culcă-te. Că noi ne... da, Dara, pune-te, băi. Du-te. Aoleu, Vreau și mi-am eu adus piatră. aminte. A, ba, lasă. Și eu. Lasă. Îți dau mâine. Dimineața. Vreau să fac și asta, dar ți-am dat și tropul. Gata să apăși acolo. Stai puțin. Hai, culcă-te tu. Treci, băi, Culcă-te. te cocerată. Uite că nu stau după tine. Ia uite că am tăiat de Hai că nu stau după tine. Haide, intri. Odată. intră. Hai. Băi, El stau. Am de vei. Poți? bă, a dat ăsta mine. Gata, ați dat și tu. Ai dat și tu. Na, gata, acum am Puțin. Pa. Dai mă patul înapoi. Acum ia și te culcă. Așa. în sfârșit. Da, Dragoș, ai. De 25? Dă și mie. Am De ce? Eu, scuze. De ce? Bă, Băi, dar asta e. Băi, tu provoci lag. da, încă tu Gata. ne provoci la Lagule, ce ești lag. uite, zombie, uite un monstru. Lagule care ești lag. Mă văd un... Nu am decât o bucată. Fața ta provoacă lag. Nu a mea. Ale cine atunci? Da, uite, ești blond. Știi cum se zice la blonzi? Cum? Că-s frumoși. Că să văd. Și la fel de frumos. Da, lui Dragoș. Pixelat, ăsta zici că e din desen de animate, cred că e. Da, evident. Tu ești mai deci frumos. Eu cu Dragoș Ba, primul nu. loc. Nu, scuze. Eu cu Dragoș primul Da. loc și... Da. Eu zic că e mai... Ia-i.
Băi, zici că e pixelat, zici că e din... aici. Ia să vă arăt decor. Aveți cineva tovțe? N-am. Că numai una. Uite cel mai urât de aici. Mă uit la el. Uite-l. Uite pe... Da, și eu. Uite acolo, Nina. Băi, nu sunt eu cel mai urât. Nu. Ești dar asasin. Da. Asta nu se gândește. Ce aveți? Ce mai aveți este... eu. Da. Da, bine! El vede de el. Numai dacă... Dragoș, celălalt. Băi, n-am zis de tine. Știu. Dar nu dacă... Nu, dar... Așa că... Spădatul. N-ai ce să fac. Dragoste. Da. Ui, și eu nu contează. Cum sus că asta a făcut? Bă, cine a pus asta? Că sunt puse de tine. Și că, bă, de ce ai lăsat așa? Și noi, cum acum, acum? Sapi în sus. Mai spăm în sus. Sapă în sus, strică. Ca să ajungi ăsta. Așa. Gra. Gata, l-am terminat. Gra românești. Nu. Nu am viață, ai mâncare? Toată Mâncarea lumea- mea. Ce viață visezi tu? Nu mai am mâncarică, dar... Viața din paradis. Eu mă duc sau Ai, ia căul. și tu, da. Plus, ca să nu fiu vreau cu tine. Că totuși eu mai am un steag. Mie mai dai mere dacă vreau. Cit. Da. Da, mai și aproape 2 stecuri. Nu, am făcut un stack jumate. Caironul. Și mai găsit și încă aeron, dar nu l-am luat încă că vreau căul. Și vreau căul. Vrei să mă duc să-l iau, aeronul? Da, ia-l și tu. Bine, știu 2 locuri. Unul în care sunt eu acum. Și al doilea... Dar ce mai o stăcut? Bine, taci. Da, și... Că nu Da, eu vorbim așa mă duc acolo. Mamă, și cât căul. E puțin față de cât aeron am găsit eu odată. Da, știu. Căul. Odată am găsit 2-3 stecuri. Da. Și eu. Dar voi ce level aveți? Eu am... Tu cât ai? Băi, tu cât te-ai teleportat lângă mine? Nu tu, ăla de lângă tine. Care ne să Eu nu m-am teleportat. Se vede că el nu vede bine. Băi, mie mi-arată cât te Păi dacă ai lag. Ce deșteptat pune aici? să te blochezi pe tine. Bău! Nu pe tine, pe celălalt. Băi, nu, da. Care a dat mine? Ești doar asasin? Singurul și... Da, pe. Că ai băgat. N-am băgat încă. Într-un furnal în care nu e ăsta lângă mine să mă vadă. Dă-și mie. Nu, eu bag într-un furnal în care nu e nimeni care hoț în afară de asasin. Să facem mai mult loc. Hai, eu fac aici puțin mai mult mai pe loc. Mai cineva topți? Da. Stai că am uitat că joc să fac. Fac bețe multe. Și fac 12 topțe. Dă-și mie mere. Nu! De ce? Da. De ce? Da. Am fost... Bău, mă duc să iau bău. lemn să-mi iau. Cu bețe am.
Hai că mă duc să-mi fac un topor mai întâi. Și apoi mă duc. Acolo ce vă profit. Hai din aerul ăla. Nu, nici măcar n-a pus, că el acum vine. Eram ascult. Bege, topor. Bă, doamne, nu mai avem mine, bă, dar chiar dă-te și tu pleacă. De unde a făcut ăsta? Da! Hello. Bună. Mai capitan, ia vină puțin. Cred că mie voi mergeți rapid. Ce? Bă, ăla vină încoace. Păi știu că de ce nu se pui pe shift? E, nu furnalul. Ce furnal visezi? Ce furnal? Mi-a mai scos furnalul. Sau lemn. Butoane, da? Da. E ăsta și ia din Iron. Zic după ce... Da. El vorbește Zic după... puțin din care vom vedea. Așa. Exact, să fie. Și trebuie și... Oh, ce tare. Dă să-l bag sub al meu. Am luat până acum 14 din el. Cine a sunat? Carmen. Cine? Carmen. Tu? Te dai puțin, hai capitan? Bine, stai pe și continuu să ne vadă ăsta. Băi, ia tot Ironul. Ne-a descoperit. Ne-a descoperit. Nu Ură! vreau aeronul. Ciordește, ciordelește. Oh, pentru că ai dat tu imediat. Îți zic eu dacă intră. Și un moment. Da, lasă-l așa ca să fie mai frumos, abate. Păi de ce? Da, dă-te ca să Păi tu pun, nici o de- dă-te ca ai să intrat. pun, dă-te ca să pun asta. Nu înțelegi. Da. Ăsta n-are multă viață. Deci... N-a dat Ba cu nu am dat sabia. cu temnocopul, deșteptule. Deșteptul mi. Da, dă-te de aici. Sabia. Îi dai una. Da. Da, ce interesant. N-a ciordi, cine știe. N-a ciordi deloc. Eu vreau să primesc level. Tu ce level ai? Eu stau aici. Bă, ăsta să ce casă. Uite, stau aici și iau levelul tău. Cum? Nu știu, dar vine să transfer la mine. Uite. A venit la tine. Nu dau să momente în care... Băi! Du-te, băi, în casă. Băi! Bă, da, dă-te de aici! Înțelitul nu. Nu mai da. Am dat cu astea. Da, vine așa în continuu. Că vreau să-mi fac aici niște lucruri. Nu. Gata, nu mai poate săpa. Gata, am pus chest plate. Am chest plate. Chest plate, bă! Devon. Hai mulțim. Ne facem mai mult. Bă, nu spargi crafting-ul. De ce? Dă-te din fața Nu mai lui. da. Cât aeron? În fine, vezi și mie. Trebuie să mă duc să mergem. Bă, intră! Eu?
duce și te atace un zombie din spate. Băi, nu ciordi. Te bă, Laur, lasă-mă. Arată tot ce ai. Nu intra. Nu intra în funal. Ăla. Dar nu mai Te da. băteai și eu, bă, dacă mai băteai. Eu nu vreau să intre în funal. Mă găină. Bine. Uite-te la el. Eu mă uit la el. Păi du-te lângă el, uite vine. Unde vine? Scuze, stau aici. Nu vine ăla. S-a dus. În casă. Uite vine din casă. Acum e lângă tine. Nu sunt lângă el, mă duc în casă. Bă, nici de la Laur să nu Pare- mai omoare. Așa. Laur. Cine? Tu, Laur. Ce Așa. dacă? Bă, ăsta... Dar ce level ai? X-Dava? 0. Bă, și-a făcut sabie de aeron. Ce-mi fac? Eu rămân pe ăsta, Laur. Pentru că cel m-a omorât. Laurențiu. Hai, capitan, pe sabie, uite aici. Stai, protejă-mă de ăla. Că nu mai da Laurențiu. N-am dat eu. A căzut niște iteme de la ăla. Nu știu, am dat, dar Este... A intrat o găină în casă. Ba nu. Ba da. Mai Ba e da. Iron aici? Asta e secretul lui. Îl cheamă Laurențiu. Secretul lui. Nu am. Ba da. Dacă aș avea 5 metri. Bă! O pun pe niște casă. Nu așa că Laura are 2 metri? Nu. Nu știu. Are un Eu nu metru. sunt Laur, sunt Capitan Denis. Ba da, ești Asta e Laura. secretul lui, ai capitan de Renzi, el de fapt. Laurențiu. Care Laurențiu? Slenderman, Adu așa și... zic. Băi, dar adu și tu căul, că nu mai avem. Nu știu că cam eu. Asta e cam eu. Acum văd. Laurențiu. Slenderman. Slenderman. Ia Cu te. mine? Stai pe la... Nu mă bag. Slenderman. Nu vreau zic și eu Slenderman. Bă, îți face armură. Da, pe la... Și mie ai ce me. N-am mai temei. Laur, dă-mi ai ce Care Laur? Laur, dă-mi ai ce me înapoi. Nu l-am la mine. Gata, sunt full iron. Am cu full iron. Sunt full iron eu, deja. Nu dau. N-am lag eu. O să face drumul pe casă. Wow, dar nu mai... Intră Eu numai 2. Laura, Mă, ție. Tu-ți faci după... Adică... După de la Laurențiu. Shaft mover. Plus să vedem. ce mai face asta armură. Că vreau să fac în termă. Da, o să faceți fel. Nu vă jos că nu știu cum sume că cineva pe nume Dava mi-o consumă. Da, dacă... Așa. nu știu. Încă nu mai să meargă. Nențu, mai rămâne și mie să fac Nu. armură. Că fac și pentru fermă. Eu. Ce scoevă, nu pentru fermă. Fac găle
băieți. Bă, dă-te și tu, colega, să fac și eu aici în crafting. Îți dă la asasin, a plecat, cred. Din spate. Scuze, da, așa, am luat tot ironul. La level Am 3. ieșit. Xara, ai ieșit oricum. Da. Și am pat la ori. Chestplate, pantaloni, buți. Da, mi-a pus încă pe mine. 6, cât aer mai am? 5, o sabie și pentru... Nu. Hai că înmulțesc sabia ta. Te puțin. O înmulțim. Și... Vreau să fac ceva. Uh, Flint. nu face, băi, Flint. Târnă cop. Și după mai rămâne un iron. Mai treci... Rămân 2 ani. Uite-l pe Eminențiu. Ironul care mai am eu. Să facem o găleată. Să facem mai multe lucruri. Facem la ce? Nu contează dacă le vede, asta e. Da, noi am ajuns aici. Bine, hai. Cât iron? Ia, bagă în continuu. Bagă. Așa ce din ce în ce mai mult încă o dată. Bagă. Hai pe faza asta. Ce cu laur? Așa, oprește-te la gata, 27 și fă cu buci. Mult pot să facem. Și facem și mai repede. Uite cuburile. Da, ce tare. Acum bagă. Stai puțin ca să... Mă, niște lucruri de care n-am eu nevoie. Da. Trebuie ceva, asta mai am asta. Să-mi zici când termin. Asta și gata, hai. Acum mai intru când ce Bagă. Bag. Așa. Mă, ce tare e faza. Uite. Ce facem? Hai, bagă, că tare e faza. Nu v-am arătat de chestia asta. Da. Ce cu muncitul? Da, cu cuburile. Și de aia, stai tare, hai. Hai, bagă, continue să facem în ce mai multe. Da. Laur ne-a învățat, nu Dragoș? Eu, adică Capitan Delici v-am învățat. Hai, mă, băgăm cu un stack și 10. Ce tare. Și 40. Tare e faza. Că mie nu m-ai învățat tu. Facem 2 stack-uri și gata. Mai mult. Hai. Că vreau să facem și anviluri. Ce? Anviluri. Ce? Nu știi ce anviluri? E de la... Dacă avem cărți și chestii, târnăcoape, putem să le reparăm enchantări și chestii. Da. Dacă avem cărți. Să vă vie. Level. Uite, 3 stack-uri. Repede le faci. Da, uite-te și tu. Apoi așa în continuu și gata ce am avut lucru. Așa, mamă, am 4 stack-uri. 4 stack-uri. Ce tare. Hai, gata, ne oprim. Vreau să... Așa. Ne oprim. Bine, stai puțin să mai muncesc unde ăsta. Gata, pune în chest. Atunci cum, nu? Unde ăsta.
Ia încă un aeron, atâta. Gata, pune-l. E tot. Ce urmă fac cub, nu? Nu fac un cub. Nu fac. Fac, stai ce am Oh! nevoie. Plus. Nu, fac, deci fac o sabie, nu, nu, hai să Am fac pus o un bloc de sabie, târnăcop, de iron. Ce te-am învisit? De iron faci tu? Da, lăsă că am nevoie și de bețe. Asta să fac de astea. Fac așa bețe. Nu faci multe, ai nevoie de puține. Pac. Pac. Deci faci și înalte, Da. un găleat, Au. îmi fac o găleat. Faci o găleat? Uite. Cum să fac ăsta să-l punem. Unde-l punem? Păi în târnăcop ai, stricat? Uite ăsta. Și mai ai un târnăcop? Încă unul. Uite unul. Dar trebuie să ai și consumă din level. Uite. Și astea sunt de pac. Și poți să-ți numești? A găsit și un nume. Ia. Asta e Iron? Da. Am două. Știu cum să-l numesc. Dar ce să... Știi cum am numit? Gheorghiță. Ia. La ce am eu? Trebuie să... La sabie să-i dau eu. Hai să fac două găleți. 1, 2. Și hai să facem pe aici în casă. Știi cum mi-am pus Ce ai eu? făcut? Mi-am pus pe sabie. Slenderman-ul. Păi da, că ai un râs de pată. Da, uite cine Vorbește vorbește. serios. Da, uite cine vorbește. Slenderman-ul. Bau. Ai cău? Ai de la pentru fermă? Ia. Nu, n-am. Stai puțin. Slenderman. Adică de ăsta. Da, găbeblă. Da, greblă, da, sau cum îi numești. Dau eu. Da, Iron, serios? Ce avem? Peste 99. Da, mai bine am Fac la fine. Șine? De ce? Să nu cade ceva. Am scuze, dă-te-și puțin Am încoace. am Câte ți-ai făcut? un stac și patiță. Da. Facem o favă, ce în Păi dacă casă? facem afară, sunt zombie. Facem aici, știi unde am putea noi să facem? Mai Uite, bine facem. uite pe aici, așa. Bine, stai să mai iau gălesc să o fac în plină. Tu faci în mijlocul casei găvedină, tu vește. Bine, atunci tu fac groapa aici unde să pun. Ce faci? Ceva. Desenițe? Da. Sau vrei să pui de alea șine pe jos? Poți să pun de astea ca să fac Sprint. Dumnezeu pe asta așa. De frumusețe. Spune de-a mea. Data, adică să le îndă venențe. Nu! Șine am avut. Băi, gata.
Ai la semințe. Acum pun aici. Mă că nu știu despre ce semințe steau. Semințe. Păi sapin ăsta. Mamă. Bună. Nu vreau să vină așa. Nu-mi iese Robin. Să-mi zici cum ai ieșit fermă când vii. Așa. Este pe bea liniște. Tu mă filmezi? Păi da, încă mă filmez. Din... Ce mi-a dat? Nu ți-a dat. Nu, mamă, deci asta o filmez. Am filmat deja 41 de minute. Gata, am găsit 2 semințe. Nu ți le arată, ți le dă direct în inventar. Aici unde m-am oprit o custine, lăsați să fac aici. Să-mi iau lăpată. Unde la... S-a întâmplat și mie de multe. Da, știu, acum. Tu ce faci? Ești în aer? Îți văd turnul ăla. Ia. Te duci direct acolo în față și mă găsești. Gata, vezi totul. Nici la gust. Sau poți să spui decât buții. Gata, n-am murit. Oh! Oh, deci cum am băgat de la 1 km 8. Încă de la 1 km 8. Pentru de când eu văzut în așa exava? Ai auzit? Da. Să scadă asta pe... Ce să-mi cadă? Chiar tu nu vezi? Ce? Ce să-mi cadă pe cap? Anvilu. Ce am văzut? What? Cum ai dispărut?